În acest videoclip vreau să vă prezint iepurașii și chiar noutățile de la iepurași. Și vreau să vă mai arăt pui de la femeia aceea, cum s-au dezvoltat și cât de mult au crescut. Așa că haideți să începem videoclipul. Aici avem femeia de rea german, foarte frumoasă, care o voi ține, deoarece pe net nu se vinde. Și, da. Aici am femeia de californian, femeluța de fapt, are aproape 3 luni sau are deja 3 luni. Vorbesc mai răguțit deoarece am răcit un pic. Aici avem femeia de californian, care acolo a fătat. Acolo sunt pui. Acum câteva zile când a alăptat. Bine, a mai alăptat, dar când am fost aici și a alăptat, am văzut, încă mișcă acolo, am văzut câțiva pui și sunt de rasa californian. Așa am văzut eu, că erau albi cu botul negru și cu urechiușele negre. Sperăm să fie, să selectăm de acolo. Aici vreau să vă arăt și puii femelei. Aici sunt pui, sunt în cuib, unul negru, mai sunt căpui aici. Ei sunt 5, cam așa, uitați. Aici e femeia, foarte frumoasă. Iepurașii au 2 săptămâni, ceilalți din cuibul acelea au 1 săptămână. Și o să fac și un videoclip short în care vă prezint pui. Da? Aici avem masculul de californian care a mai crescut mult și este frumos. Da? Aici avem cei 3 iepurași care și ei s-au mai dezvoltat, unul este înăuntru, 2 aici. Și aceștia vor fi pentru sacrificare, deoarece nu o să țin pentru matcă sau ceva de genul, sau probabil că o să-mi selectez unul pentru matcă, dar nu sunt sigur, dar voi vedea. Acolo sunt cele 2 rase, le știți. Și cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și vă salut!